Bun găsit, doamnelor și domnilor, la Reziliență prin Cultură, Educație și Cultură pentru un viitor mai bun. Promovăm dialoguri și repere. Astăzi suntem împreună cu domnul Mihai Zamfir la podcastul Spandugino. Bun găsit, domnule Mihai Zamfir, bine ați venit la noi. Vă mulțumesc pentru invitație. Plăcerea este a noastră și onoarea. Domnul Mihai Zamfir este un extraordinar profesor, un cetățean de top, de vază al Republicii Literelor și din România și din alte spații, ca să zic așa. Critic literar remarcabil, istoric literar și un romancier de mare forță și nu numai. Și mai mult decât atât, prin urmare, domnul Mihai Zamfir scrie, ține și publică și jurnal la editura Spandugino, relativ de curând, a publicat un alt jurnal indirect, dar nu direct despre el o să vă întreb, ci despre jurnal în sine. Domnule Zamfir, de ce vreți să vă ardeți jurnalul? Vreau să spun că vreau să ard jurnalul intim, adică Direct, nu indirect. Cel pe care îl țin de când aveam vârsta de 25 de ani. Cu regularitate destul de mare, între vârsta de 25 de ani și actuala mea vârstă, am ținut un jurnal care a ajuns acum la volumul 14, cuprinzând aproximativ 10.000 și ceva de pagini. Nu e foarte mult, dar e destul de mult. E un jurnal care mă interesează doar pe mine, adică nu văd de ce ar mai interesa și pe altcineva. Are asemenea dimensiuni încât e foarte greu să fie publicat. Și, pe de altă parte, încă o dată, fiind o relație intimă cu pagina acolo, s-ar putea ca alții să-l găsească indiscret, neplăcut de subiectiv sau pur și simplu neinteresant. Și atunci m-am gândit că atunci când va fi sfârșitul, să fie și sfârșitul jurnalului. Vreau să spun sincer că nu m-am decis încă, pentru că nimeni nu știe exact care va fi starea lui de spirit în momentul suprem, dar în același timp însă îmi gândesc că, pe cât de interesant mi se par pentru alții acest jurnal extim, acest jurnal indirect, prin care a publicat până acum Spandugino aproape în întregime, pe atât de mai puțin interesant ar fi jurnalul acela enorm, care este jurnalul intim propriu zis. Vreau să spun că până de curând, nu mai știu cum e, care e situația acum, dar campionul, geniul jurnalului intim, Amiel, Marles, romantic elvețian din secolul al XIX-lea, nici până azi nu are o ediție completă a jurnalului său. Vă dați seama, deci, și era Amiel. Ce efort înseamnă publicarea unui jurnal. Scrieți zilnic în el acolo? Scrieți cu pixul, cu creionul? Dați-ne niște indicii despre el. Nu, scriu cu stiloul și cu pixul. Adică, și zilnic? Da, scriu zilnic. Da, că n-am timp. Uh-huh. Nu zilnic, pentru că mai și citesc. Adică fac parte dintre cei care și scriu și citesc. Pentru că am cunoscut persoane care doar scriu așa de mult încât nu mai au timp să citească. Nu mai, fizic n-ar mai avea când să citească. Și într-un fel, n-aș spune că invidiez, dar îi privesc cu interes, pentru că e ceva într-adevăr neobișnuit. La vârsta mea și scrii și citești și scrii și citești, adică ești obligatoriu, lectură e obligatoriu. Când sunt lecturi acaparante, atunci sigur că nu scriu în ziua aceea. Care este gimnastica mai eficientă? Să scrieți sau să citiți? Să scriu și după aceea să citesc ce am scris. Dar unde ține jurnalul ăsta direct, așa? Întreb inclusiv în ideea că măcar pentru câteva zile ar putea fi subtilizat, copiat, fotocopiat, așa, între noi, zic. Îl țin bine ascuns printre celelalte cărți din bibliotecă. Nu mai eu știu unde se află, așa că nu e o problemă, dar da. Încă o dată nu-l păzesc așa cu obstinație. Cerbicie, nu? Sunt unii români care au această, cum să spun eu, demență simpatică a ideii că tot ce scriu este uluitor. De exemplu, aveam un scriitor, am avut un scriitor foarte bun, de mult, cei mai mari, secolul 20, Camil Petrescu,
care săracul era un scriitor dat de opere extraordinare. Dar în același timp a fost obligat într-un fel să facă pe placul comuniștilor și să scrie niște lucruri câteodată detestabile, să scrie literatură la comandă. Și atunci s-a răzvrătit într-un anumit fel. A scris o lucrare filozofică amplă, Doctrina Substanței, pe care a ascuns-o și a trimis-o în Biblioteca Vaticanului să fie deschisă, să fie făcută publică după ce moare. Când a murit, scandal la Comitetul Central, la Academia Română. A fost ședință specială a Academiei Române în care Academia a spus că e un atac al imperialismului, faptul că contra culturii noastre, faptul că s-a spus că ar exista o opera lui Camil Petrescu la Biblioteca Vaticană. De fapt, exista, bine, toată lumea a zis că există, că nu era o minciună, doar că a și fost publicată după aia. Dar, încă o dată, ideea că ceea ce scrii tu e atât de prețios încât trebuie ascuns cu 10 lacăte, e deja o ușoară hipertrofiere a eului, de care e bine să te ferești întotdeauna, mai ales când aparții unei categorii la care ego-ul e atât de uneori inflamat, adesea, da. Inflamat. Gonflat, da. Avem aici exemple în jurul nostru minunate. Da. Minunate și elocvente. Elocvente, da. În același timp. Vreau să vă mai întreb încă ceva în legătură cu ideea aceasta de jurnal, intim, jurnal direct. Cum apreciați gestul prietenului celui mai bun, a lui Franz Kafka, în legătură cu ce scria, ce spunea în testament Franz Kafka, să-i se ardă jurnalul, să-i se ardă scrierile, pardon. Cum evaluați ce a făcut Max Brod? Max Brod, foarte bine că nu le-a ars. Nu le-a ars, da. Dar scriitori de valoare lui Kafka sunt puțini. Uh-huh. Și-a dat seama despre ce e vorba. Și-a dat seama că ar fi într-adevăr o pierdere pentru umanitate, pur și simplu. Și atunci n-a dat curs, încă o dată, unei doleanțe care în principiu e sfântă, totuși. Cel mai bun prieten pe pragul de moarte, când cere ceva, respecti, nu? Indiferent ce crezi. Ei, nu. A făcut foarte bine că ne-a proporționat tuturor plăcerea și toată fericirea de a scrie de a citi o operă formidabilă, cum este cea lui Kafka. Fără Kafka și fără încă vreo 2-3, secolul 20 ar fi arătat altfel. Cu siguranță. Cândva s-a spus și s-a și scris într-o carte celebră că manuscrisele nu ard. Oare o fi la fel și astăzi? Nu, pentru că nu mai sunt manuscrise. Sunt însemnări pe computer care pot fi șterse într-o secundă cu o apăsare de tastă. Nu este nevoie să fie arsă din momentul să șterg și intră neant în clipa următoare. Așa încât când vorbim de manuscrise, cred că ne gândim mai ales la varianta care exista până acum vreo 15-20 de ani, adică aceea a scrisului de mână. Din ce în ce mai puțin oameni utilizează scrisul de mână. Dumneavoastră o faceți în continuare. În continuare. Păi, din ce în ce mai puțin oameni o utilizează și asta se vede. Adică? E în ce sens se vede? Mai prost. Adică? Cei care scriu la computer scriu prost. Scriu, hai să zicem, nu exagerăm. Scriu mult mai prost decât ar scrie cu mâna. Am exemple clare de persoane pe care le-am cunoscut de 30 de ani, de 40, de 50 de ani. Le știu primele cărți, primele articole, primele studii. Primele romane. Ok. Și care erau câteodată magnifice. De 20 de ani, de 15 ani, scriu la computer. Stilul lor a decăzut vizibil, nu numai că devine neinteresant, dar intră în niște repetiții și niște aproximări verbale absolut imposibile la unul care în tinerețe scria cum scriau ei. Se schimbă scrisul. Se schimbă scrisul înspre urât. Și atunci, de ce să scrie mai urât când putem scrie frumos? O întrebare cu două rămurele, ca să zic așa. Ce anihilează această dihanie numit computer pentru ideea de scris și ce virtuți
majore are scrisul de mână din punctul nostru de vedere? Când scrii la computer, ești prizonierul unor sintagme și unor formulări deja existente, pe care tu, fără să vrei, dacă ai citit mult text de computer, le preiei inconștient, fără să dai seama. Pe când atunci când scrii cu mâna, ești tu singur cu tine și n-ai ce să preiei. Te preiei pe tine însuți, cel mult. Dar nu intri într-un mecanism de repetitiv care e presupus de computer. Și atunci, sigur că e preferabil să scrii de mână. Pentru că, de fapt, ce înseamnă să scrii de mână? Într-un fel adânc, să zic așa. De ce este atât de uman, ca să zic așa, să scrii de mână? Și de ce fugim din ce în ce mai mult? Păi, gândiți, ce știm noi de 4.000 de ani încoace a fost scris de mână. Adică, care e diferența? Diferența este între ce s-a scris de-a lungul istoriei și ce se scrie de câțiva ani. Nu cred că ar trebui alte explicații. Scrisul de mână înseamnă și un exercițiu de natură fizică. Omul se implică corporal, pur corporal atunci când scrie de mână. Și scriind cu implicare corporală, evident că scrie mai profund și mai, cel puțin mai adevărat decât ar scrie bătând la mașină. Eu bat la mașină, bat la mașină textul pe care l-am scris de mână înainte. Adică îl bat ca să poată fi și de altfel, da? Altfel, adevăratul text rămâne cel pe care l-am scris. Da. Da. Ne întoarcem în mod direct la Alt Jurnal Indirect și vă întreb ce este, încă o dată, vă întreb ce este un jurnal indirect și care e diferența specifică majoră între un jurnal direct și un jurnal indirect. V-am spus, l-am invocat, dar nu mai știu dacă am reținut această formulare, al lui Michel Tournier, care spunea jurnalul este intim sau este extim, adică se apleacă asupra personalității tale, ca autor de jurnal, sau e interesat să se petrece în jur. Jurnalul indirect e jurnalul a ceea ce se petrece în jurul meu. Ceea ce se petrece dincolo de propriul meu univers. Acela este jurnalul indirect. Jurnalul direct este cel care mă privește numai autorul. Și atunci asigur că e o diferență de substanță fundamentală. Sunt autorii care s-au ocupat de jurnal intim, au pierdut chiar decenii între scriind despre jurnalul intim și care aveau convingerea absolut fermă că jurnalul intim este o minciună și, de fapt, toți cei care așa zis scriu jurnalul intim scriu cu speranța sau cu ideea cândva va fi publicat. Adică, și că va fi citit de altcineva. De altcineva. Da. E, nu-i chiar așa. Nu-i chiar da. Așa. Nu garantez că nu există o doză de așa, perversiune intelectuală, în sensul că scriu aparent pentru mine în speranța că cândva va fi citit de alții. Uh-huh. Dar în același timp există și zone ale personalității care nu pot fi atinse decât în variantă intimă, decât în variantă personală. E un instrument subtil de cunoaștere jurnalul? E o sondă care merge adânc? Depinde de cine scrie jurnalul. Deci în sine nu, ci contează cel care îl scrie, sigur da? Că, sigur că da. Sunt jurnale admirabile. Sunt jurnale care fac cât o literatură întreagă. Și nu au fost scrise ca să fie literatură. Au fost scrise ca jurnale. Dar cei care le-au scris aveau o asemenea calitate, încât aceste piese rămân ca un fel de monumente ale unui anumit secol, unei anumite etape a umanității, unui anumit moment istoric. Și atunci, sigur că acestea au șansa să rămână mai mult decât altele, pentru că literatura reflectă, cum se spune într-un fel, o anumită zonă a umanității, o anumită zonă a lumii care ne înconjoară, dar anumite detaliile acestei lumi nu pot fi surprinse decât atunci când se scrie intim, când se scrie un jurnal propriu. Jurnalul este mai degrabă o expunere sau este, poate, repet, în chip subtil și o ascundere, o formă de a te ascunde? Da. E mai ales o formă de ascundere, evident. Dar nu de alții. Da.
Ascundere de tine însuți. Care jurnal mai ales? Pe, jurnalul intim, evident. Este acela, cel în care încerci să te ocultezi și să fii mai bun. Deci este sau nu este o formă de autocunoaștere? Da, este o formă de autocunoaștere în acest sens, fără îndoială. Toți oamenii tind spre a-și rezolva dilemele personalităților. Iar modul de a scrie jurnal este una din variantele de rezolvare. Cumva ne apropiem către jumătatea dialogului nostru conform bugetării de timp nostru, pe care... Da. O avem și n-am pus pe masă întâmplător ideea de cunoaștere și de autocunoaștere. Vreau să vă invit, să vă provoc puțin, cu toată simpatia și cu multă empatie, să vă cunoaștem mai bine, cumva așa, pe repede înainte. Și vreau să vă pun câteva întrebări fulger în sensul acestei provocări. Și anume, domnule Mihai Zanfir, ce alegeți? Ploaie sau zăpadă? Zăpadă. Proust sau Joyce? Proust. Niciun caz Joyce, da. Maiorescu sau Lovinescu? Amândoi. Poezie sau proză? Proză. Etic sau estetic? Estetic. Patetic sau peripatetic? Aș zice peripatetic dacă, într-adevăr, toată lumea ar ști ce înseamnă. Da. Media sau social media? Media, totuși. Ziar sau televiziune? Ziar. Tort diplomat sau amandină? Mă feresc de glicemie ridicată. Am înțeles. Domnule Mihai Zanfir, vă place Brahms? Da, nu e compozitorul meu preferat, să știți. Dar cine am alții este? Preferați, dar îmi place Brahms. Adică, anume că Sinfonia I, Sinfonia II, da. Concertul pentru vioară, da. Câteva bucăți scurte, mici cantități, da. Brahmsul global mai puțin. E repetitiv, de multe ori emfatic și vine după Beethoven și deja asta e un handicap cumplit pe care nu l-a putut trage toată viața depuși. Și mai cine vă place din această zonă muzicală? Cine-i supremul pentru... Cine-i Dumnezeu? Cine-i tătucu? Dumnezeul, pardon, nu tătucu. Da, da, în zona muzicală, sigur. Mozart. Mozart, da? Mozart, da. Muzica oficială a Paradisului, nu? Nu știu de aia, dar este varianta de muzică care poate fi în același timp accesibilă și profundă, ceea ce se întâmplă aproape imposibil. Adică e unicul caz în care profunzimea a fost aliată cu accesibilitatea. Ceea ce niciun alt compozitor n-a reușit. Se aude vioara în textele dumneavoastră? Ba, eu sper că se aude un instrument cu coarde. Și poate mai mult decât vioara, viola. Viola este instrumentul, zic eu, preferat de mine, pentru că este cel care se modulează cel mai asemănător vocii umane. Este cel care se apropie cel mai mult de respirația pe care trebuie să o aibă întotdeauna un instrumentist. Da? Da. Mai mult decât oricare alt instrument. Nu e prea importantă. Sunt una, două, apar așa rare, ori câte una în quartete, în orchestra sinfonică e o partidă aproape insezizabilă, viola. Dar este instrumentul, să înțeleg eu, dintre instrumentele cu coarde, da. Aș zice eu că este cel mai subtil. Și așa, pentru cei care nu știu chestiuni de detalii, cum se diferențiază viola de vioară sau de altele din gamă? Ce îi face? Corpul sonor e același. Da. E puțin mai mare. Cele patru coarde sunt de note diferite, dar n-ai importanță. Contează sunetul global, care e un sunet mai... Acolo, ce nu se vede, ce nu se pipăie. E diferența, de fapt. E un sunet mai profund. Fundamentală. Și mai, aș zice eu, mai melodios, mai puțin strident. Există anumite sunete de vioară stridente. La violă nu există sunete stridente. Sunt rotunjite. Da. Toate, da.
Unde se aude acest instrument cu coarde, cum îi spuneți, mai bine din punctul noastră de vedere în ceea ce scrieți dumneavoastră? Adică, unde se aude mai bine la dumneavoastră? În opera de critic și istoric literar, în eseistică, în roman, și unde ați vrea să se audă mai bine, mai puternic? Sau mai adevărat? Da, da. Eu cred că se aude acolo unde se aude, adică în articolele mele, în studii. Și mai ales în articolele scurte. Vedeți, acum 100 și ceva de ani, Lovinescu, marele Lovinescu, stănea oarecum mic scandal spunând că un articol, un studiu științific, da, nu este bun, nu e acceptabil măcar, dacă nu degajă o muzică subterană. Și modul în care compui un articol este modul în care tu sezizezi o notă, o speculezi, o întorci pe diverse fațe și până la urmă pe baza ei scrie un text. E mult mai greu să scrii un articol decât un roman. Ei, cum așa? Da, așa, așa este. De ce? Pentru că de ce e așa, trebuie să spui... Ai zis că aici e foarte tot provocator. Tot ce e important și încă ce vei deasupra, în două pagini și jumătate. În așa fel, nicio frază de acolo să nu poată fi trecută cu vederea. Fiecare frază să sprijine pe altă frază. Articolul, ca să fie bun, trebuie să nu poți scoate din el nimic. Adică dacă ai scos o frază dintr-un articol bun, dărâm de edificiul complet. Pe când dintr-un roman poți să scoți și pagini, sunt acele burți, cum se spune. Exact. Sunt romane din care dacă scoți jumătate, romanul câștigă. Ba chiar, da, exact, asta vreau să spun și eu. Sunt scriitori care ar câștiga mult. Și la noi, să zicem, niște... Bineînțeles, că sunt scriitori, da. Cam nescriși ei așa, da. Da. Da, sigur că asta depinde de... de viziunea fiecare dintre scritori. A mea asta este. Sigur că muzica trebuie observată peste tot. Dar eu observ mai mult atunci când scriu lucruri care sunt, să zicem, științifice sau publicistice, între ghilimele, și o dimensiune scurtă. Dar muzica este peste tot? Cum era și un slogan așa, cândva faimos, acum 10-15 ani. Music is everywhere. E peste tot muzica? Ar trebui. Câți ani ați făcut vioara, domnule Zafir? N-am făcut mulți. Am început să fac vioara când eram în clasa a patra, deci 10 ani. Și am întrerupt-o, din păcate, când am intrat la facultate. Deci vreo 7 ani am făcut. Am fost obligat, nu vreau, de părinții mei să fac vioara. Și am făcut-o, nu întotdeauna cu plăcere, pentru că să studiez un instrument... copil fiind, să studiezi un instrument, este greu în sensul că îți răpește o multă, mare parte din timpul liber care vrei să-l ai pentru tine. Adică vacanțele mari, vacanțele de vară erau cumplite. Pentru că erau tot timpul cu vioară, dar nu mai aveam școală, nu mai aveam nimic altceva. Atunci au fost și momente de chin. N-am ajuns decât un sub mediocru violonist, care a cântat în orchestra liceului, Cantemir, și asta a fost tot. Dar sunteți un ascultător de muzică clasică de cursă lungă. De cursă lungă. Ați mai pus mâna pe vioară într-un fel profesional de atunci sau ea e... Am dat-o deoparte. Trecutului deja. Mi-am dat seama de-abia atunci că părinții mei, săraci, au făcut un sacrificiu, dar în același timp o faptă extraordinară, obligându-mă pe mine și pe fratele meu. Am un frate mai mic cu un an decât mine, să facem vioara. Pentru că în felul ăsta ne-au deschis o perspectivă asupra lumii și asupra artei pe care nu poți avea decât dacă ai studiat un instrument. Dacă ai studiat un instrument și l-ai studiat cât erai mic, cu cât erai mai mic, cu atât mai bine, atunci, deodată muzica simfonică și muzica de operă, dar mai ales muzica simfonică, o privește altfel, o înregistrezi altfel și o apreciezi altfel. Începi să o iubești, te integrezi ei. Acel instrument învățat de copil, de mic, îți deschide o poartă spre fericire,
pe care nimic altceva nu te poate deschide. Spuneți cu alte cuvinte la întrebarea mea următoare. Ce face un instrument? Ce face muzica pentru lumea aceasta, pentru frumusețea lumii, pentru sufletul lumii acesteia? Ce face muzica? E indispensabil. Instrumentul este indispensabil. Asculta muzica este indispensabil. Faptul că foarte puțini oameni înțeleg muzica simfonică, foarte puțini oameni gustă muzica simfonică, e o tristețe, pentru că în felul acesta oamenii nu-și dau seama ce pierd. Pierd enorm. Și dacă ai ajuns să îți placă muzica simfonică și să știi bine muzica simfonică, atunci nu, nici o zi nu poate să treacă fără măcar o jumătate de oră, o oră de ascultat muzică. Sigur că acum mijloacele noi moderne servesc perfect la poți asculta cele mai frumoase interpretări, cele mai reușite interpretări din lume, da, într-un microsion sau într-un disc de format redus, cum este acum. Așa încât tehnic vorbind nu mai așa de greu cum era în începutul secolului 20, când ca să asculti muzică trebuia să te duci la concert. Accesibilitatea e mult mai mare. Enorm. Da. Și din cauza asta e păcat că lumea nu știe acest lucru, fiindcă ar fi fericirea la îndemână oricui. Le bonheur pour tous. Asta ar fi dacă toată lumea știa să asculte muzică. Pentru că ar fi ușor de obținut, fără efort, fără chin, fără bani și în același timp transformându-te extraordinar. E păcat că aș obliga, cândva în Germania era asta, dar s-a pierdut de-a lungul. Era oarecum obligatoriu pentru elevii care intrau în gimnaziu să facă și un instrument. Chit că nu, ca mine, nu-l făceau. Făceau câțiva ani și după aia nu contau. Acei câțiva ani le deschideau, încă o dată spun, o perspectivă asupra lumii care altfel ar fi rămas închis. Ca să facem puntea către literatură, dinspre muzică, spre literatură, scrieți literatura și cu urechea, în mod fundamental cu urechea, nu după ureche, ci cu urechea. Borges zicea că noi citim, când citim într-un fel profund, noi citim de fapt cu urechea. Și scriem oare cu urechea? Asociem urechea. Asociem urechea. Uh-huh. Asociem pentru că, v-am spus, eu scriu și un articol pe principiu muzical. În sensul ăsta, cam tot ce aș scrie eu și tot ce aș citi, caut să-i suprim. Asta e cel mai greu de obținut atunci când scrii, de exemplu, proză. Muzica textului, adică, da? Să-i găsești muzica proprie. Uh-huh. Și pot să treacă săptămâni, luni, poate chiar ani. Da. Fără ca tema pe care ți-ai propus-o. Și știi perfect ce o să iei acolo. Nu e niciun mister. Adică romancierul nu mai merge, cred eu, pe improvizație. Adică începe un roman și vede el cum îl termină. Nu. Pe da. Cine îl omoară, pe cine... Nu, nu. În mod normal știu de la început ce va fi în roman, la prima la ultima pagină. Greu este ca să-i prinzi melodia. Uh-huh. Să-i prinzi tonalitatea proprie. Dacă ai prins tonalitatea proprie, atunci te poți apuca de scris. Altfel? Când scrieți, domnule Zanfir, aveți ticuri, tabieturi, nu știu, ritualuri? Poate că e prea mult spus. Nu. Ceea ce mi-a lipsit întotdeauna ca să scriu a fost timp. M-am avut foarte greu timp de scris. Pentru că aveam multe alte obligații. Aveți multe alte obligații, da. Am scris toată ficțiunea, zic așa, pe care am scris-o, am scris-o într-un pod, în podul casei mele, un fel de pod improvizat acolo, pe o masă, măsuță pliantă, pe care o țineam pe genunchi și pe un scaun, atâta era în toată încăperea. Încăperea, de altfel, utilizabilă numai de prin aprilie până prin octombrie, pentru că după aceea se făcea prea frig, nu era cald acolo. Și scriam cum puteam acum. Totul este să am timp de scris. Circumstanțe, locul în care scriu, masa pe care scriu, instrumentul pe care scriu, au mai puțin importanță.
paradisul scrisului la purtător nu e exteriorul, nu? Nu. Este ceea ce scrieți acolo, evident, da? Evident. Dumneavoastră stați câteva săptămâni pe an în mod ritualic, aproape lângă o mănăstire, vara, de regulă, da? Mai au nevoie scriitorii de asemenea prezențe în preajma lor? O mănăstire, adică? Depinde de scriitor. Dumneavoastră? Stau lângă, pentru că s-a întâmplat ca acolo, dintr-o tradiție de familie, am ajuns să merg vara, vacanța, într-o mică cabană de lângă mănăstirea Agape. Asta e tot. Dar nu neapărat, nu înseamnă neapărat un gest de factură religioasă, ci un gest de factură, deci așa, meditativ. O prelungire a jurnalului direct, nu? Intim. Da, o prelungire. Există oare un Dumnezeu al scriitorilor? Un Dumnezeu al literaturii? Când ai trecut de partea lui Dumnezeu, nu-l mai separ de altceva. Adică, dacă ai ales pe Dumnezeu, nu e ușor. Dar dacă l-ai ales pe Dumnezeu, ai ales și toate absurditățile legate de El. Ai ales și Imaculata Concepțiune, ai ales și faptul că s-a întrupat Duhul Sfânt într-un om care a fost răstignit, ai ales și faptul că ăla răstignit a înviat a treia zi, ai ales și faptul că niște analfabeți într-un loc în câteva clipi au fost iluminați și au primit Duhul Sfânt, accept și faptul că există miracole, accept și faptul că mănăstirile sunt obligatorii, accepți tot. E o alegere grea însă. Da. Dar când ai ales toate astea. Toate absurditățile. În ordine rațională. Așa încât Dumnezeu al scriitorilor. Nu mai mult decât Dumnezeu al muzicienilor sau al tehnicienilor. Instalatorilor, da? Al săranilor care muncesc pe câmp. Același lucru. Când l-ai ales, l-ai ales cu totul. Doar trebuie să-l alegi. Sunteți un om la modă sau un om de modă veche? Am fost unul în afara modei. Nici modă veche, nici modă nouă. N-am fost niciodată omul modei pentru că este varianta cea mai perisabilă pe care o fabrică oamenii. Modă. Cu ce scriitor, de oriunde, din orice epocă, v-ar plăcea să aveți un mic dejun? Să am un ce? Un mic dejun. Să mic dejunesc cu el? Da. Cu niciunul, pentru că eu expediez micul dejun. Adică fac în viteză așa rapid, ca pe urmă să mă apuc de treabă, așa că okay. Ar fi nepoliticos să stau cu cineva mic dejun, să îi dau concediu peste 3 minute. Nu scăpați ușor. Dar un prânz, așa, un prânz leneș așezat, cu ce scriitor de oriunde, din orice epocă? Aici e și timp mai lung? Da, cu scriitor pe care îl știu cel mai bine, cu Proust. Îl știu cel mai bine pentru că m-am ocupat ani de zile de el, am scris o carte despre Proust, am citit de mai multe ori tot ce a scris Proust, cu alte cuvinte, îmi e familiar. Și atunci aș mai avea încă, deși cred că sunt unul dintre puțini oameni care știu aproape totul despre Proust, aș mai avea încă multe lucruri să-l întreb. Și atunci aș prefera... Chiar și o cină. Vreau să vă întreb și o cină și o serată. Da, da. Ați prelungi, nu? Da, da. Tot cu Proust. Tot cu el. Pentru că este dintre scriitorii pe care i-am cunoscut, evident, nu personal, aveam cum, dar dintre scriitorii în intimitatea creatoare a care am coborât, este cel care m-a interesat de la început. Pentru că și-a întemeiat viața pe un pariu, că e bolnav, de mic, și-a dat seama că boala de care suferă e o boală gravă, care poate pune oricând capăt vieții. Și atunci s-a gândit ce să facă cu viața asta, care oricum mi-a fost dată foarte scurt. Uh-huh. Nu rămâne altceva decât să scrie. Ok, nu maestru, dar dacă ar fi să vă imaginați, l-ați vedea pe Marcel Proust ca pe un frate mai mare pentru dumneavoastră? Ar fi să mă situez pe un piedestal mult prea înalt. Nu.
aș vedea ca pe cineva care avea bună voință să stea de vorbă cu mine. Ceea ce ar fi foarte mult. Oarecum, cum ar fi sunat, oarecum suna în realitate vocea lui Marcel Proust? Cum era el? O voce caldă. V-am spus, cu vocea câștiga mai mult decât cu prezența. Era și un băiat frumos, adică o figură orientală, brunet, cu ochii negri, cu sprâncene. N-a trăit mult, deci n-a apucat, n-avem o imagine unui Proust bătrân. Uh-huh. Cum spunea, formidabil, ce plinesc care... în urmă cu ani de zile. Eminescu bătrân ar fi un nonsens. Adevărat, Eminescu nu ne putem imagina bătrân, ar fi o aberație. E, și Proust a murit la 50 de ani, dar a păstrat figura de tânăr, aproape adolescent, și a păstrat-o până la sfârșit. Așa încât, nu neapărat cu figura câștiga el, ci cu vocea care era o voce caldă, melodioasă. Îmi place să cred că era o voce, parcă auzea o violă cântând când îl auzea. Iubitor de muzică, foarte iubitor de muzică și foarte priceput în muzică, n-avea avantajul meu și atunci, totuși, fiind cineva bogat, își putea permite ca din când în când, din când în când, să cheme la el acasă 4-5 muzicieni și să le spune înainte ce ar vrea să asculte, aceia exersau, alegeau și acasă la Proust interpretau de obicei muzica care îi plăcea lui cel mai mult din contemporane, Debussy, Saint-Saëns, adică muzica franceză contemporană lui, dar și bucăți clasice, Brahms, Beethoven. Ați fi exersat mai cu spor la vioară dacă ați fi știut că la un moment dat i-ați fi putut cânta la o serată lui Marcel Proust? M-ar fi paralizat ideea. E greu să cânți cu public, să știți. În general, cei care fac un instrument fac pentru acasă, pentru ei, cel mult pentru familie, nu? Dar am avut norocul că la noi, la liceul Cantemir din București, oricât ar vrea de curios, aveam o orchestră simfonică. Se găsise și un nume, orchestră semisimfonică, pentru că nu eram format obișnuită de orchestră. Dar era o orchestră de vreo 15-16 persoane care cântau bucăți simfonice. Și am stat ore și ore și după amiezi întregi la repetiții pentru un spectacol pe care le dea după aceea într-o sală de teatru și obișnuită. Câțiva dintre membrii acestei orchestre au ajuns celebri. Era un băiat unui muzician, Cosma, Vladimir Cosma, care după aceea a plecat în Franța, a ajuns de cel mai cunoscut compozitor de muzică de film. Exact. Are orchestra lui cu care... Mai erau și alții, era Vioara 1, era un concert maestru al nostru. Dar s-a întâmplat că existau. Îmi pare rău, cred că nu mai există niciun liceu din București. La ora actuală, orchestre formate din elevi. Sau elevi dispuși să-și pierdă vremea formând o orchestră și cântând muzică simfonică în ea. Cred că a dispărut această specie. E greu să cânți cu public, spuneați dumneavoastră, dar pe de altă parte e bine să fim cu publicul, așa cum suntem noi astăzi, cum suntem acum, la Reziliență prin cultură, educație și cultură pentru un viitor mai bun, Dialogul și Repere, podcastul Spandugino. Încă o dată e bucurie mare și e un privilegiu să fim împreună cu domnul Mihai Zamfir, între altele autorul unui alt jurnal indirect. E bine să fim cu publicul și e bine să vă cunoască publicul și altfel cum am venit și ceva mai înainte, așa încât vă mai întreb tot așa, rapid, da, ca într-un bombardament. Domnule Zamfir, datorie sau înclinație? Ce alegeți? Datorie. Solo sau duet? Solo. Duet sau quartet? Quartet. Câine sau pisică? Pisică. De ce? Pisică pentru că, artistic vorbind, e superioară câinelui. Portugalia sau Brazilia? Amândouă. Llosa sau Marquez? Gabriel García Márquez. Llosa.
Ficțiune sau realitate? Ficțiune. Adevăr sau dreptate? Eu zic mai degrabă dreptate. Da. Da. Ulise sau Ahile? Ulise. Diplomație sau literatură? Literatură. Rămânem atunci la literatură. De ce pentru dumneavoastră dimensiunea stilistică este de privilegiat atunci când priviți către literatură, când priviți către istoria literaturii sau către marile calupuri tematice ale literaturii? De ce se privilegiază în special stilul? Exact. Pentru că stilul este sâmburile literaturii. Sâmburile scos. Iar literatura este varianta cea mai direct opusă limbajului obișnuit. Limbajul obișnuit ne ajută să comunicăm. Limbajul obișnuit e util în sens larg, pentru că prin el se transmite informația. Fără limbaj nu am putea trăi. Stilul, sâmburele poeziei sau al prozei, nu comunică nimic. Se comunică doar pe el însuși. Și atunci el este miezul a ceea ce numim literatură. Iar literatura este, încă o dată, partea cea mai opusă limbajului cotidian. Limbajul cotidian este, cum să spun, obligatoriu pentru a putea supraviețui. Literatura rămâne un lux. Un superflu, între ghilimele. Pentru că e un superflu fără de care de asemenea ne-am putea trăi. Dar asta nu observă, lumea nu observă. Sunt oameni care nu au citit nicio carte în viața lor. Și cred că e normal. De fapt însă, nici fără literatură nu se poate trăi. Nu se poate trăi deloc. Iar stilul fiind sâmburile literaturii, evident că nici fără acest sâmbure al stilului, lumea nu ar putea fi imaginată. Cum se văd aceste unități stilistice distincte? Cum se pot vedea și mai nuanțat? Le poate vedea oricine sau ai nevoie de un anumit antrenament, să zic? Poate că nu oricine, dar nici ele nu sunt așa de misterioase pe cât pare. Dacă omul are un minim antrenament, poate să-și dea seama, global vorbind, ce înseamnă stilul, ce înseamnă unitatea stilistică. Și chiar dacă nu poate defini verbal. E intuitiv într-o anumită măsură, nu? Își dă seama ce înseamnă. Sunteți autorul unei remarcabile istorii a literaturii române. Putem să spunem că aceasta este o istorie alternativă? Alternativă în sensul că e o istorie stilistică a literaturii române. Cea mai mare parte a istoriilor literare de până acum au privilegiat diverse laturi ale fenomenului literar. Au privilegiat istoria, economia, biografia, politica, lingvistica. Ei, asta încearcă să fie o istorie, nu poate să facă abstracție de nici de biografie, nici de personalitatea autorului, nici de, cum să spun, condițiile politice în care se trăia autorul și sociale, dar, dincolo de toate astea, vrea să le dea o parte, le punem între paranteze, și să se ocupe în special de stilul fiecare, adică de ceea ce formează marca indeniabilă și absolut irepetabilă a fiecărui autor în parte. Acum e la modă, și nu numai în zilele de astăzi, de ceva timp, de fapt, o formulă, gândirea laterală. Este ce ați făcut dumneavoastră în această istorie stilistică a literaturii române? Să zic așa, o formă de a gândi, de a privi din lateral, se văd mai bine lucrurile dacă te așezi mai hakana, mai lateral, așa? Da, da. Nu-mi dau seama ce înseamnă să te așezi lateral. Îmi dau seama, adică ce vrei să spuneți, înțeleg perfect. Însă, toți cei care vorbesc despre literatură și analizează scriitorii sunt convinși că privesc în direcția bună. Adică sunt convinși că perspectiva lor este singura. Fie că e centrală, marginală, laterală. Aceea ar fi interesant.
La mine încă o dată, este alternativă, este alta decât de obicei, pentru că încă o dată privilegiază ceea ce v-am spus, stilul. Dar toate cărțile sunt alternative. Adică orice carte bună e alternativă la ceva. Uh-huh. La una mai proastă care n-a fost scrisă sau a fost scrisă. O singură întrebare mai am. Ea ar fi, așa convențional spus, întrebarea de final, dar din felul în care e formulat-o să vedeți că e o întrebare care închide doar într-un sens convențional și care mai ales poate să deschidă materia unor alte dialoguri pe care să le avem împreună. E o întrebare deopotrivă despre muzică și despre literatură. La în muzică e un fel de notă ordonatoare, regulatoare. Pentru literatura pe care dumneavoastră o faceți, care este laul ei? Pentru literatura pe care o fac eu, laul este visul recurent câteva nopți la rând. Adică? Da. Visul, oricât ar vrea de curios, dacă ne luăm după Freud și alții ca el, nu? Da. Reflectă o experiență trecută. Ok. Freud era și mai dur. Ce s-a întâmplat? Nu. Precedentele 24 de ani, adică cu ziua dinainte. Eu cred că visul are și ceea ce s-a observat din antichitate. Și valoare premonitorie. Premonitorie. Visul nu arată numai personalitatea ta formată în ultimele săptămâni, ultima lună, preocupările tale din ultimele zile. Arată și ce se va întâmpla în intervalul de timp următor. Ori, întotdeauna o anumită recurență a unei scheme de vis mi-a arătat cam în ce direcție ar trebui să scriu dacă vreau să scriu ceva. Este intimă această recurență sau este extimă? E intimă, sigur. E intimă. Da. Implică o realitate, sigur. Da. Nimeni nu se visează pe el însuși. Sau, mă rog, poate persoanele extraordinare. Toată lumea se visează într-un anumit decor, de obicei aberant, într-un anumit secol, alt secol, într-o anumită țară care nu există, într-un oraș necunoscut și așa mai departe. Cum zic, concretețea elementului circumstanțial nu contează. Contează schema. Contează spre ce se îndreaptă visul pe care îl visezi. Și dacă reușești să-l distingi, știi laul. Știi laul tău. Atunci știi spre ce te vei îndrepta, dacă vrei. Dacă te poți înhăma în această chestie gravă care este scris unei cărți. Mulțumesc foarte mult, domnule Mihai Zanfir. Mulțumesc pentru cărțile pe care ni le-ați dat, pe care ni le dați, pe care ni le puneți în față. A fost o discuție admirabilă și o mare bucurie să fim împreună. Vom mai fi împreună. Vă mulțumesc foarte mult. Și eu vă mulțumesc foarte mult.